Bună ziua, dragi prieteni, și bine ați venit la Pilula Pedagogică, rubrica săptămânală a Casei Corpului Didactic din Galați. Eu sunt Doru Căstean și vă propun ca astăzi să discutăm despre gândirea critică, un concept mult și larg vehiculat în ultimii ani și un deziderat aproape unanim acceptat pentru învățământul românesc și pentru învățământul modern în general. Dar despre ce anume vorbim când vorbim despre gândire critică? Dintr-o perspectivă mai largă, gândirea a avut și are dintotdeauna o anumită funcție critică. Gândirea este, strict științific vorbind, un proces cognitiv de ordin superior, care are inclusiv o funcție de control asupra achizițiilor și propunerilor sistemelor cognitive inferioare. Ca să dau un exemplu foarte concret, atunci când vedeți pe stradă cum cineva se apropie de dumneavoastră, nu veți presupune în mod naiv că aveți de-a face cu o ființă umană de mici dimensiuni care, iată, crește spectaculos într-un timp record în înălțime, ci veți realiza că de fapt aveți de-a face cu fenomenul de constanță perceptivă și că de fapt e vorba de un om care își păstrează constantă înălțimea, dar care reduce progresiv spațiul fizic dintre dumneavoastră și el. Exemplele ar putea fi mult mai mult. Dacă abordăm lucrurile din punct de vedere istoric, sigur că istoria gândirii este și o istorie a gândirii critice prin natura ei și că putem identifica mai multe momente importante, momente de schimbare calitativă, de schimbare de fază în istoria gândirii critice. Astfel, sigur, putem vorbi de momentul nașterii filozofiei, nu? În zona ioniană, în zona arhipelagului grecesc, acum mai bine de două milenii și jumătate, și cu siguranță ne vom aminti cu toții că nașterea filozofiei se leagă și de o naștere a spiritului critic, nu? De punere sub semnul întrebării, de chestionare a imaginarului tribal și mitologic care existase înainte. Ne-am putea referi, desigur, la nașterea științei moderne ca fenomen cultural extrem de complex și ca punct important de reper în istoria gândirii critice, pentru că, nu e așa, cum spunea în mod memorabil Lewis Wolpert, natura științei nu este deloc naturală. Știința nu e naturală și e mai degrabă o practică profund culturală care are drept principal rol nașterea unei modalități de a progresa într-o manieră lucidă, matură și riguroasă în cunoașterea naturii. Ceea ce însă a ajuns să se numească cumva mai tehnic și mai nișat gândire critică și să fie asimilată cu un ansamblu de practici și de metode pentru a ne descurca în hățișul ăsta de informație pe care îl reprezintă lumea modernă, industrială și post-industrială, are o apariție în scenă ceva mai recentă. Și pentru a vedea ce anume înțelegem prin gândire critică, cel puțin din secolul XIX încoace, vă propun să ne uităm puțin la câteva dintre definiții, definiții pe care le traduc acum din original. Așa că îmi cer scuze în avans dacă vor apărea anumite stângăcii. Iată, John Dewey, de exemplu, un nume, nu-i așa, foarte important în istoria pedagogiei, definește gândirea critică ca pe un proces prin care luăm în mod activ, persistent și atent aminte la credințele sau la presupusele forme de cunoaștere, bazându-ne pe temeiurile pe care se presupune că acestea sunt fondate. An active, persistent, and careful consideration of a belief or supposed form of knowledge in the light of the grounds which support it and the further conclusions to which it tends. Iată una dintre cele mai timpurii forme de definire a gândirii critice. Dacă ne ducem spre Edward Glaser, de exemplu, vom vedea că gândirea critică poate fi definită în mai multe feluri. În primul rând, ca fiind o atitudine de a fi dispus să iei în considerare într-un mod atent și riguros problemele și subiectele cu care
ne întâlnim în experiența noastră cotidiană. În al doilea rând, este o formă de cunoaștere privind metodele cercetării logice și ale raționării întemeiate și, în al treilea rând, conform lui Glaser, este o anumită, gândirea critică poate fi definită ca o anumită atitudine și o anumită aptitudine, dacă vreți, în aplicarea acestor metode. Robert Ennis, de pildă, dă una dintre definițiile cele mai des și cele mai mult folosite și spune așa că gândirea critică este o gândire rezonabilă și reflexivă care se concentrează pe a decide ce anume trebuie și poate fi crezut și ce nu. Richard Paul definește gândirea critică în felul următor și spune: gândirea critică este o modalitate de a gândi cu privire la orice subiect, la orice conținut și la orice problemă, prin care gânditorul consideră că poate îmbunătăți calitatea propriei gândiri. Tot el spune că, de fapt, gândirea critică este o modalitate prin care gândim cu privire la propria noastră gândire. Sigur, putem să ne raportăm la multe alte definiții ale gândirii critice, însă probabil și nu e doar probabil, e chiar sigur, mai toate se vor referi la aceste elemente. Și anume, o modalitate de a gândi care presupune metode și tehnici pe care se bazează gândirea logică, gândirea cu adevărat rațională, controlată. Însă, dincolo de asta, lucru care mie mi se pare cel mai important, e să înțelegem că, de fapt, gândirea critică nu se rezumă și nu se poate rezuma strict la gândire. Gândirea critică implică o anumită atitudine și o anumită modalitate de a fi deschis, de a fi dispus să chestionezi convingerile și ideile cu care se întâmplă să vii în contact. Ori, profesional, ăsta e lucru care mie personal mi se pare cel mai dificil de făcut. Pentru că o tehnică se învață, însă trebuie să fim conștienți în permanență despre faptul că ideile, teoriile, ipotezele, convingerile noastre nu sunt niște conținuturi neutre care ne lasă neafectați, ci că ele sunt de regulă fie adânc îngropate în mintea noastră, astfel încât accesul la aceste conținuturi nu e întotdeauna facil, dar mai important decât atât, ele sunt, au de multe ori un element securizant. Și pentru că au un element securizant, pentru că sunt legate profund de identitatea noastră, de ceea ce suntem și de ceea ce credem, ele au un halou afectiv care devine aproape o platoșă de nepenetrat, de nepătruns. Și tocmai de aceea, probabil, lucrul cel mai greu din lume în cadrul unei atitudini critice este autocritica. E greu să fim cu adevărat critici, însă e teribil de greu să fim cu adevărat autocritici. Ori gândirea critică pe care noi trebuie și ne propunem să o formăm copiilor presupune, dacă vreți, tot acest melanj de dispoziții afective fine, de bias-uri pozitive, dacă îmi permiteți să folosesc acest termen. Dacă tot am pomenit biasurile sau biasurile cu un barbarism pe care mi-l permit pentru simplu motiv că nu avem un corespondent perfect în limba română, probabil că termenul englezesc de bias ar putea fi tradus printr-un soi de predispoziție nativă la eroare, să spunem, sau de tipar care ne predispune la a ne înșela. Trebuie să spunem că tocmai de aia avem nevoie de maniere critice de a gândi, pentru că suntem niște ființe supuse profund posibilității de a greși, dacă pot spune așa. Și tocmai de aceea avem nevoie de acest GPS interior care e gândirea critică. Și dacă vă gândiți că nu sunt foarte multe totuși felurile în care ne putem înșela, permiteți-mi să vă
sperii un pic, pentru că asta am să fac, să vă sperii un pic. E, din punctul meu de vedere, una dintre cele mai terifiante imagini pe care vi le pot prezenta. Este așa numitul index al biasurilor cognitive, deci al posibilităților cognitive de eroare cognitivă. Ceea ce vedeți aici, aceste mici etichete pe care le pot accesa, e o hartă interactivă, sunt biasurile și vă recomand să căutați pe internet harta interactivă a biasurilor cognitive, pentru că o veți găsi ușor. Și cu un simplu click veți putea citi despre respectiva înclinație spre eroare. Codexul ăsta este foarte bine realizat pentru că subsumează toate aceste posibilități de a ne înșela unor categorii mai largi. Și dacă vă întrebați de ce suntem atât de predispuși la greșeală, răspunsul este simplu. Stă în natura evolutivă a felului în care am apărut și ne-am dezvoltat pe această planetă. Mai simplu spus, evoluția nu are niciun interes ca noi să fim foarte performanți din punct de vedere cognitiv. Nu ființe performante creează evoluția, ci ființe care reușesc să fie suficient de performante încât să prospere, să se reproducă și să țină specia viabilă pe termen lung. Cu alte cuvinte, evoluția ne-a făcut atât de buni în a cunoaște mediul pe cât aveam nevoie ca să supraviețuim. Cu alte cuvinte, suntem bunicei, dar nu extraordinar de buni. Și, dimpotrivă, suntem în permanență supuși erorilor. Fiecare dintre acele biasuri este spectaculos și fiecare dintre ele este responsabil cumva de anumite decizii proaste sau uneori dezastruoase pe care le luăm. Gândirea conspiraționistă se bazează pe lipsa abilității de gândire critică. Și, în general, foarte multe dintre deciziile noastre personale, sociale, politice, profesionale pot fi grav afectate de aceste predispoziții la eroare. Tratamentul e de lungă durată. Nu putem dobândi gândire critică așa cum am dobândi o nouă carte de identitate, de exemplu, la poliție. Gândirea critică este o abilitate, sau mai bine spus, un ansamblu de abilități care se dobândesc în timp, care se exersează permanent și tocmai de aceea nu putem fi niciodată complet critici, ci doar mai critici de la o zi la alta. Eu vă mulțumesc și vă aștept săptămâna viitoare la o nouă pilulă pedagogică aici, la Casa Corpului Didactic din Galați. La revedere!